Bună ziua, sunt Liviu Popescu și vă prezint analiza zilnică a pieței de astăzi, 31 iulie, aici la FX Markets. Bursele de valori din SUA au închis într-o ușoară scădere luni, deoarece optimismul privind intervenția Băncii Centrale Europene și a Rezervei Federale s-a diminuat. Dow Jones a scăzut cu 0,02% și S&P 500 cu 0,05%. Nasdaq a înregistrat o scădere de minus 0,41%. Dow Jones rămâne peste nivelul de rezistență de 12.800 și își consolidează poziția înspre pragul de 13.000, iar Nasdaq se află la 2.660. Dolarul american s-a apreciat în fața celor mai multe valute după ce optimismul investitorilor s-a diminuat. Traderii sunt nerăbdători să afle miercuri care este poziția Rezervei Federale privind măsurile de stimulare economică. Barometrul de încredere al consumatorilor se așteaptă să fie astăzi de 61,5 față de valoarea anterioară de 62. Pe piața mărfurilor, prețul aurului se menține la $1.624 per uncie, după ce s-a aflat la un minim dublu al nivelului de suport la $1.615. Speculațiile privind intervenția Rezervei Federale ar putea duce la un spike în ceea ce privește prețul aurului. Metalul prețios se va menține bullish cât timp este tranzacționat sub nivelul de suport de $1.615. Țițeiul a scăzut cu 0,5%, închizând la $89,5 per baril. Tendința rămâne bullish cât timp tranzacționarea se face sub nivelul de $89. Prețul monedei euro s-a depreciat ușor față de dolar, în urma diminuării optimismului cu privire la intervenția Rezervei Federale. Raportul de PIB din Spania arată o scădere de minus 0,4%, așa cum era estimat. Euro-dolar va rămâne bullish cât timp se tranzacționează peste nivelul de suport de 1,2220. Rata șomajului din Germania este de așteptat să crească de la 10,1% la 10,2% și rata șomajului din Europa de la 11,1% la 11,2%. Euro, ultima valoare, 1,2260. Lira sterlină s-a depreciat față de dolar după ce net lending to individuals a înregistrat o scădere în urma încetinirii activității economice. Este posibil ca UK să fie puternic afectată de recesiune. Lira sterlină dolar se tranzacționează între nivelul de rezistență de 1,5770 și nivelul de suport de 1,5470 și o ieșire din aceste limite este cea care va dicta tendința pe termen lung a perechii valutare. Lira sterlină, ultima valoare, 1,5727. Dolarul canadian s-a apreciat în fața dolarului, deoarece există posibilitatea ca Statele Unite să cumpere obligațiuni, ceea ce va duce la slăbirea dolarului american. Perechea dolar-dolar canadian se tranzacționează pe un canal descendent, se află în limita inferioară acestuia și o întoarcere înspre limita superioară este posibilă. PIB-ul este estimat la 0,2% față de 0,3%. Dolarul canadian, ultima valoare, 1,0015. Asta e tot pentru astăzi, sunt Liviu Popescu și v-am prezentat principalele informații ale pieței valutare aici la fxmarkets.com.